Cu o istorie bogată și o cultură vinicolă de invidiat, țara noastră deschide cortina către lumea fascinantă a vinului. Această băutură nobilă, obținută din fermentarea sucului de struguri, este în centrul atenției moldovenilor, fiind nu doar o tradiție, ci și o adevărată pasiune. Diversitatea sa e reflectată în categoriile seci, demiseci și de desert, oferind o varietate uimitoare de gusturi și arome. Vinul are un loc special în inimile a sute de mii de oameni, considerându-se o adevărată emblemă națională. Nu este doar o simplă băutură, ci un companion fidel în toate momentele vieții. Câte legende și povești se ascund în spatele teascului? Câte experiențe se pot găsi în tescovină sau toscomidă, cum îi mai spun unii vorbitori de limba română? Voi cum o numiți? În popor se spune tesconidă, dar chiar literar tescovină. Tescovină. Desigur că toscomidă. Gramatical cred că ar fi corect. Deci toamna facem vin și avem o grămadă de toscomidă. Îmi pare că tescovină, că e de la vin. După ce scurgem vinul, rămâne tescovină. Tescovină, spun părinții mei. Nu, asta e tescovină care după ce sculege pama și scurge vinul, așa e și rămâne și se numește tescovină. Când părinții mei făceau vin, da, după ce scurgeau vinul, da, făceau altceva din tescovină, băutură mai puternică. Tescovina de altfel e și rachiu, nu la noi, aici, mă rog, restul celălalt de la struguri, dar tescovina e și un fel de rachiu, peste Clut, în anumite zone, e un regionalism, da? Așa se mai spune, un fel de rachiu, tescovina, da? Aia, iată, o să verificați în Dex, da. Bunicul a strâns tescovina din teasc. Toamna este sezonul de toscovină, se primește vin gustos. Tescovina rămâne după ce s-a scurs sucul de struguri. Tescovină, am auzit eu. Tescovină, ceea ce rămâne după stoarcerea fructelor, mai ales a strugurilor sau a sfeclei de zahăr. Băutură alcoolică obținută prin fermentarea și distilarea resturilor rămase după stoarcerea mustului din struguri. Resturi de la sfecla de zahăr din care s-a extras zahărul și care servește la hrănirea și îngrășarea vitelor. Rămășiță de semințe de floarea soarelui, cânepă, dovleac, din care s-a stors uleiul. Toate celelalte variante pe care le auzim ocazional, cum ar fi toscomidă, tosconină, boască, boștină, sunt regionalisme, deci le vom evita, vom scrie și vom pronunța corect. Tescovină. Vinificatorii moldoveni au dezvoltat o tescovină specială pentru a obține arome complexe în vinurile roșii. Gustul distinctiv al vinului moldovenesc se datorează în parte selecției riguroase a tescovinei folosite. Mulți producători de vin pun accent pe reciclarea și valorificarea tescovinei pentru a reduce deșeurile în industria vinicolă. Aici încheiem episodul de astăzi al Dexului de pe stradă, unde oamenii au vorbit, iar cuvintele au prins viață. Ne întâlnim mâine pentru o altă aventură lexicală.